Bine te-am găsit, Gabriel Vlad. Bine ați venit! Înțeleg că firma pe care o reprezinți aduce mai mult sere agricole, nu? Sigur că da. Business-ul este centrat pe proiecte de sere pentru agricultură, sere pentru cultivarea legumelor, pentru cultivarea fructelor și pentru cultivarea florilor. La fel facem și sere pentru cercetare, sere pentru instituții, universități, licee, acoperim toată gama. Dar mă bucur că aici la expoziție văd o seră hobby. Exact. Serele hobby reprezintă o mică parte din business-ul nostru. Dar ce înseamnă? Hai să ne poziționăm aici, Sigur că da. se văd și mai multe modele. Deci, da? sunt sere de mici dimensiuni, realizate din aluminiu, acoperite cu sticlă securizată și ele sunt destinate atât utilizatorului privat, în grădină, pentru adăpostul pe timp de iarnă al plantelor, dar și pentru zonă de relaxare. Adică Haideți să intrăm puțin. Sigur, ele nu sunt dedicate doar pentru cultivarea plantelor, pentru că la interior putem cultiva plante. Aici avem o mochetă, dar putem cultiva plante în sol sau putem cultiva plante pe mese. Sunt anumite... Bine, hai să stăm jos puțin. Să stăm jos. Da? Că e interesant așa, e și o proporție și vreau să aflu mai multe, respectiv o astfel de construcție. Ea este din aluminiu? Exact. Este produsă integral din aluminiu. Toată buloneria, adică tot ce înseamnă elemente de fixare, sunt din inox. Și asta e important ca să nu corădeze. Este important pentru că ea practic nu suferă îmbătrânire. Deci e vorba de aluminiu anodizat, adică structura poate fi livrată la culoarea naturală a aluminiului sau opțional poate fi vopsită în orice culoare din gama RAL. Negru, verde, alb, diferite nuanțe. Da? Am văzut una roșie, mi-a plăcut și aceea. Sunt și roșii, sigur, da? Spune-ne puțin despre instalare. E nevoie de o fundație sau de o suprafață dreaptă? Perfect. Ele, în principiu, trebuie să instalate pe suprafață dreaptă. Suprafață dreaptă putând fi ori un perimetru betonat, ori o platformă betonată. Poate fi cu pavele de grădină? Ori cu... Dacă ne referim la suportul structurii, da, se poate face din bolțari. Nu recomandăm din pavele, trebuie făcut un suport din bolțari, care să asigure o fixare mai stabilă. Un asemenea sistem se poate monta de către proprietar? Sigur că da. Livrarea se face într-un colet în care beneficiarul găsește și instrucțiune de montaj. Asta e foarte important. E suficient un grad de îndemânare mediu, să spun așa, pentru a nu avea dificultăți la montare. Dar putem da și montare la cheie, adică nu avem echipe de montatori care vin și într-o zi și jumătate montează o seră de tipul ăsta. Care este înălțimea maximă la coamă, ca să spun așa? Înălțimea la ștreașină, în prima dată să luăm care pe înălțimea la ștreașină, înălțimea la ștreașină poate fi 1,80 m sau 2 metri. Dacă dorim să generăm o înălțime mai mare, putem să montăm serele pe un perimetru betonat. Care pur și simplu urcă, avem exemplu de aici din catalog și asta generează o ridicare a nivelului streașinii. Da? Ele pot fi făcute ca și structură în varianta clasică, cum este asta, cu profile mai distanțate, sau în varianta gotic-victorian. Asta ce înseamnă? Profile sunt mai dese, e o seră mai zăbrălită, să spunem așa, și sunt livrate și niște accesorii decorative dintre astea în stil victorian, care conferă un aspect romantic. Da, care să se integreze într-o grădină mai romantică. Pe lângă seră, noi putem pe partea de accesorizare. Ce înseamnă? Ferestre de la culme, care pot fi manuale sau automate. Deci avem două ferestre manuale acolo cu deschidere cu manevră sau două ferestre automate. De obicei, noi recomandăm ferestre automate. Avem și clienți care spun, da, dar totuși vreau să îmi țin un ambient controlat de mine, nu de către pistonul ăla, și atunci își pun și ferestre manuale. Da? Deci la partea de acoperiș, cum spuneam. Ar putea funcționa o seră de genul acesta
în loc de un foișor sau terasă închisă? Da. Sigur că da. Deci până acum am vorbit de utilizare casnică, specifică, în casă, da. Deci în curte. Cineva o ia pentru adăpostul plantelor sau o ia pentru cultivare la sol, să mănânce plante crescute într-un mediu controlat, sănătos. Dar la fel de bine ele sunt foarte utile și în zona Horeca, pentru că sunt foarte multe zone, gen stațiune, n-aș vrea să-i dau numele că să nu-i facem reclamă, dar la Pârtie, am fost la o pârtie de schi în iarna asta și pentru că afară nu mai era nici vreme de schi, începuse să plouă, nu prea aveai ce să faci în complexul turistic și peisajul era superb, dar trebuia să stai afară în ploaie. Iar astea se pot pune în zonele de pe lângă complexurile turistice, pe la stațiuni care au peisaje frumoase, da? Astfel încât să fie zonă de servire a cafelei, zonă de mic dejun, iar omul nu se mai simte tentat să-și ia mașina, să plece, să caute altceva de făcut, pentru că la hotel trebuie să stea în cameră. Am înțeles. Și atunci, în fața hotelului, pe terasă, frumos, adică este un spațiu luminos. Ar putea lua în considerare, inclusiv în loc de foișor. Da. Care este temperatura sau gradul de izolare? Deci ea este o seră din sticlă. Exact. Noi putem să punem și sticlă dublă, gen termopan, ca să generăm un alt efect. Dar în principiu, fiind un spațiu atât de restrâns, noi îl putem încălzi, avem încălzitoarele cu GPL sau cu curent electric, deci imediat se poate controla temperatura cu Adică se poate crea un mediu plăcut, inclusiv un ambient plăcut pentru servirea cafelei. Da? Pe timp de iarnă. Pe timp de vară, cum e cu ventilația? Avem ferestre, se poate pune un sistem de umbrire pe care noi îl avem și pe ăsta inclus în furnizarea standard. Este un sistem cu niște cabluri care se montează în sens longitudinal și pe ele este o țesătură din poliester aluminiu care are efect dublu. Odată efect de umbrire, protejează împotriva supraîncălzire de la razele soarelui și invers are efect de protecție termică, e ca o pilotă care nu lasă să-mi treacă căldura să se disipeze din partea de sus a sării. Un astfel de sistem ar putea fi gândit și în relație cu o fațadă a casei, adică să fie un fel de extensie? Sigur că da. Avem și zona care se pretează pentru aplicațiile de tipul ăsta, da? Așa. Chiar acum lucrăm la un proiect de genul ăsta, unde lipit de peretele casei, da, se poate, sau parțial lipit, pentru că sunt cazuri în care beneficiarul solicită o dimensiune mai mare a verandei și atunci noi putem depăși colțul casei, închizând peretele din continuarea zidării, da? Și putem personaliza în funcție de suprafața disponibilă, în funcție de particularitățile casei, înălțimi. Da, și puteți să controlați inclusiv prinderea chiar dacă fațada e cu termosistem? În principiu, fixarea simplă se face pe zonă de beton, zidărie sau structură metalică, unde mă pot prinde cu bolțari. Dar, bineînțeles, personalizăm ofertele, să spunem așa, în funcție de detaliile și specificul fiecărui perete în parte. Adică nu există un grad de dificultate sporit pentru că peretele nu este din zidărie. Cum poate să procedeze un om care este interesat de astfel de construcții? Este simplu. Dacă intră pe net, scrie Sere Hobby, ajunge ușor la noi. Sau dacă scrie Sere România, ajunge la noi. Și ce trebuie să ceară? Cum trebuie să ceară? Oamenii de obicei sună fără ca să aibă idei neapărat bine conturate, clarificate. Știu că vor ceva frumos în care să simtă bine. Le solicităm detalii, fotografii, dacă e rămânând tot în zona verandelor. Da. Le solicităm fotografii, schițe, detalii dimensionale cu locul unde vor să amplaseze veranda, pentru că în cazul verandelor lucrurile sunt puțin mai complexe decât în cazul unei sere, pentru că o seră o luăm și o punem în curte acolo unde avem suficient loc. Veranda trebuie să potrivească exact pe specificul casei, să țină cont de niște parametri deja fixi care nu se pot modifica. Da? Deci cerem detalii și le facem o ofertă personalizată pe... După ce se acceptă oferta, ce se întâmplă? Durează între 6, 8, 12 săptămâni în funcție de tipul și dimensiunea proiectului până la livrare. Din momentul livrării, cum spuneam, în 48 de ore se poate face montajul. Și există și opțiunea, nu, să-și monteze singuri? Sigur că da. Noi dăm opțiune de cu montaj complet sau putem să le oferim doar supervizor sau putem să le oferim asistență de la distanță. Supervizor nu se mai deplasează la ei, le dă asistență la distanță. Asta e inclusă în preț.
nu se Ce taxează. ne poți spune ca orientativ vis-a-vis de prețuri? Ne poți da exemple, nu știu, Sera în care ne aflăm noi, Așa, în care ne aflăm noi aici, în mod normal costă undeva la 8.000 de euro, cu tot, cu TVA, cu transport ce inclus. dimensiuni Avem are? 16 metri și ceva, aproape 17 metri avem aici. Pătrați, 17 metri pătrați, da. Ea este vândută, asta am văzut unui YouTuber cu un preț, cu discount, mâine va veni aici să-și ridice. va veni să facă cunoștință cu noua lui pasiune, pentru că se pare că a dezvoltat o pasiune. O cumpără, deci e căutată și de bucătari, șefi bucătari. Avem șef bucătar care a cumpărat o seră de tipul ăsta, puțin mai mare, și intenționează să-și facă reportajele, să-și facă Vrei să spui că s-ar preta inclusiv dacă ar avea o zonă de grătar? Exact, seră de bucătărie, și vă voi trimite în zilele următoare un exemplu cu sobă de tip vechi, victorian, cu lemne, care se poate pune în colț. Vă pot pune un panou aici prin care să scoatem hornul de la sobă și, bineînțeles, da, într-o sobă cu lemne se poate sta aici, se poate face cafeaua, se poate face... Deci atunci ambientul e și mai plăcut. Da. Îți mulțumesc. Este o seră foarte versatilă, nu se limitează doar la utilizarea casei, cum spuneam, pentru flori, pentru zone de relaxare, dar merge și dincolo de asta. La școli poate fi utilă, adică un liceu cu profil agricol ar putea ușor să ia 3 sere dintre ele, să se spună, pentru că ambientul necesar pentru flori este unul, ambientul necesar pentru arbuști, căpșuni este altul, ambientul necesar pentru tomate, legume este altul. Și atunci ar putea să pună 3 sere mici una lângă alta, punându-i pe cei mici să lucreze cu mânuțele lor acolo în pământ, să își planteze roșia, să o ude, să aibă grijă de ea, discutând la modul concret, nu doar teoretic despre cultivarea plantelor. Și ar fi o investiție infimă, o investiție foarte, foarte mică pentru o școală, iar de acolo se pot naște, cum să spun eu, destine bazate pe vocație, adică unii dintre copiii își vor descoperi vocația în a lucra cu planta, în a o îngriji, în a o... Da. Îți mulțumim foarte mult pentru informațiile oferite. Și eu vă mulțumesc că ați venit la noi.